Am revenit la CEC Media, vorbim despre foste sportive de top care au rupt tăcerea în dorința de a crea un viitor mai bun. Alături de noi Cristian Jura, președinte Tribunalului Român pentru Arbitraj Sportiv. Bună seara! Și vă mulțumesc pentru prezența la CEC Media. Bună seara! Mulțumesc! Și în același timp secretar de stat în Consiliul Național pentru Combaterea Discriminării. Domnule Jura, vă mulțumesc că sunteți alături de noi. Și Lavinia Pavel, analist sportiv prin telefon. Bună seara, doamna Pavel! Bună seara, mulțumesc mult pentru invitație. Ținând cont de timpul scurt pe care îl avem pentru un subiect atât de important, un subiect de interes național, aș vrea să vă întreb direct ce se întâmplă, doamna Pavel, în cadrul Federației Române de Gimnastică Ritmică. În acest context avem mai multe probleme. În primul rând, poate pornind de la conceptul de lipsă de informare și de comunicare. Din păcate, în federațiile sportive, probabil că există mai multe orgolii decât această capacitate de a informa părinții, copiii, antrenorii, oficialii din sport, dar și presa din România. Poate cu altă ocazie vom dezbate pe larg toate aceste probleme, însă doresc să precizez un lucru. Asociația Română pentru Apărarea Drepturilor Sportivilor și Atelierul de Soluții au făcut împreună un demers către COSR și către alte instituții și pentru că mi-a spus că timpul este foarte scurt, doresc să spun în felul următor. Fetele au fost audiate, deci probabil că ați urmărit măsuria fetelor și s-au dat 3 decizii. Din păcate, din ceea ce am observat, pentru că am fost vineri la adunarea generală acestei federații, nu s-a precizat, reprezentanților care au fost acolo în sală, nu s-a amintit absolut deloc de aceste decizii. Și poate că este un moment important să menționăm un lucru. Dacă mărturia fetelor nu era una reală, gândiți-vă că s-a organizat o comisie de etică în cazul COSR, iar specialiștii din acest domeniu au analizat atât declarațiile fetelor, dar au analizat fapte și declarații. Iar într-una dintre decizii se specifică foarte clar separarea competențelor atribuțiilor pe 3 segmente: coordonare de decizie, activitatea sportivă și cea administrativă. Avem o secundă, doamna Pavel, avem și noi această decizie de la COSR, o să o dăm acum full pe ecran să o vadă și telespectatorii noștri. Vă rog, îmi cer scuze că v-am întrerupt. Pot să-mi cer o mică întrebare? Vreau doar dacă putem, pentru telespectatorii care nu știu, foarte pe scurt, ce a dus la povestea asta. Da, vă rog, doamna Pavel. Fetele au mărturisit o serie de abuzuri fizice, abuzuri emoționale, abuzuri de ordin psihologic, au fost umilite, jignite și lovite, pe scurt. După ce aceste mărturii au apărut în spațiul public, conducerea federației, cât și alți oameni din această comunitate de gimnastică ritmică le-au acuzat pe fete de desfăimare a federației. În România, în momentul în care în sfârșit niște fete au această putere de a semnala niște probleme pe care cred că orice român le cunoaște, deci dacă vorbim așa despre cred că toți oamenii au această impresie că sportul acesta a fost conturat de violență sau de un abuz de un anume tip. Și atunci nu cred că putem să emitem că fetele au inventat. Și bineînțeles că s-au făcut niște cercetări în sensul acesta și o să mai vină și alte declarații. În timpurile noastre vin și părinți care fac niște sesizări și spun că și în fața conducerii, dar și în prezența altor antrenori s-au întâmplat și în timpurile noastre, deci nu acum 5 ani, 10 ani, 12, 20 de ani. Dar se întâmplă lucrurile acestea. Avem voci, dar care nu au curat să iasă în spațiul public și doresc să precizeze un lucru. Și astăzi, în cluburi din România, se întâmplă aceste abuzuri. Mi-aș dori foarte clar ca oamenii să nu mai folosească acest scandal, pentru că nu este un scandal, nu este o gâlceavă între două tabere sau mai multe. Este o problemă națională și trebuie să existe, în primul rând, un fir de educare astfel încât să se estompeze aceste anomalii. Bineînțeles, pe plan internațional există această politică de safeguarding care vine cu niște precizări foarte clare. Da? Ce este abuzul fizic, ce este hărțuirea, ce este abuzul de ordin emoțional
național. Mai avem o speță. În contextul în care președintele unei federații ridiculizează pe paginile personale evoluții sau pamfletează sportive de lot național, de lot olimpic, este o problemă. În primul rând de etică și apoi de management. Dacă ajungem să ne batjocorim sportivii care, după niște rezultate, da, sigur că performanța, știm cu toții, se face în condiții grele, da, avem un proces de instruire segmentat pe niște lecții, de învățare, consolidare, perfecționare, verificare și așa mai departe. În primul rând, trebuie să fie instruiți părinții și să nu se informeze strict de pe YouTube sau de pe rețele de socializare, pentru că avem o problemă și aici. Copiii vin în țări la vârste foarte mici, deci nu au referințe concrete despre ceea ce întâmpină în sală sau ce este normalitatea. Atenție, oameni buni, bătaia nu este normalitate. Îmi doresc din tot sufletul cei care au dovezi, care pot să facă mărturii, indiferent de club, de antrenor, să iasă și să o facă. Este un apel prin dumneavoastră și sper să țină cont de el. Vă mulțumim pentru apel și vă promit că îl vom promova. Doamna Pavel, vă rog să rămâneți alături de noi. Mă îndrept către domnul Jura. Domnule Jura, avem Asociația Română pentru Apărarea Drepturilor Sportivilor, așa cum am înțeles că este implicată în apărarea acestor sportive și aș vrea să vă întreb, eu înțeleg că au existat demersuri juridice ale Federației de Gimnastică Ritmică de a contesta înființarea acestei asociații. Da, am auzit și eu acest subiect, că ar exista niște... Sunt demersuri etice, sunt demersuri utile în acest sens? Da, am auzit și eu acest subiect, că ar fi niște demersuri în sensul de a împiedica înființarea unei asociații. Ceea ce pot să vă spun este că orice asociație care protejează drepturile omului, drepturile sportivilor, ar trebui să funcționeze. În străinătate există o filozofie întreagă care se numește SLAP, adică niște acțiuni, adică SLAP vine din limba engleză, ca o palmă, da? Niște acțiuni pe care le face statul sau le poate face o altă entitate, tocmai împotriva interzicerii unei asociații, unui ONG care tocmai protejează drepturile omului și care, până la urmă, cel puțin până în momentul de față, are niște rezultate dovedite. Adică tocmai ați prezentat una dintre aceste decizii. Deci nu este în regulă. Ar trebui toată societatea civilă din România ar trebui lăsată să funcționeze. Exact, da. Deci e foarte important acest lucru. Dar această situație este des întâlnită la nivel internațional? Sunt anumite state în care este întâlnită această situație, în care pur și simplu este înăbușit sectorul ONG-ist, ca să zic așa, de societatea civilă. State care nu sunt democratice, presupun. Și democratice și mai puțin democratice. A fost o perioadă în care, de exemplu, în Polonia sau chiar și în Ungaria, societatea civilă cumva este controlată și din perspectivă financiară și din alte perspective, din perspectiva promovării unor drepturi ale omului cu care statul respectiv nu e de acord. Și atunci încearcă, să spun așa, ca să stopeze aceste organizații neguvernamentale. Da, doamna Lavinia Pavel, mă întorc către dumneavoastră și aș vrea să vă întreb câte sportive au reclamat până acum situația aceasta de abuz la care au fost expuse și care sunt cele mai importante concluzii pe care le putem trage din declarațiile lor. S-a depus o sesizare de către Asociația Română pentru Apărarea Drepturilor Sportivilor la data de 1 octombrie 2024, da, la COSR, și aici vorbim de sportivele Alexandra Piscupescu, Ana Luiza Filioreanu, Denisa Mailat, Anelis Drăgan și mai este o sportivă care a menționat în spațiul public despre aceste abuzuri, Alexandra Duman. Deci vorbim de niște sportive care au fost în notul național, 4 și încă o sportivă care a menționat separat, a povestit ce s-a întâmplat în sală, da, cu abuzuri fizice, verbale, jigniri, în mod repetat, aproape la fiecare antrenament. Desigur, facem o precizare. Au fost și lucruri bune, nu a fost o teroare exclusivă, da? Deci au fost și lucruri bune. Nu acuzăm cum să spun, tot parcursul acesta de instruire. Însă, ce este deranjant, că fetele acestea, în acest moment, sunt considerate vinovate pentru că doamna Gârbă, da, pentru că despre această doamnă este vorba, a fost exclusă
din programele Federației susținute de COSR, exclusă din lista persoanelor eligibile pentru acordarea distincțiilor de către COSR și exclusă din activități voluntare desfășurate în țările deținute sau finanțate de COSR, până la finalizarea anchetei penale, care se află în derulare. Așadar, s-a luat această decizie de către Comisia Etică din cadrul COSR, iar fetele, practic, sunt atacate, sunt considerate vinovate pentru că au spus opinia, au spus niște lucruri. Da, dacă îmi permiteți. Chiar la tine voiam să cer un punct de vedere. În primul rând, situația e foarte gravă și cele expuse aici, mai mult decât gravă, este ce putem face noi, practic, societatea civilă, jurnaliștii, cei care, ca aceste lucruri să nu se mai întâmple. Adică, cum vedeți rezolvarea acestei situații? Sigur că povestea asta probabil că nu a început de ieri de azi, e sigur că e o chestiune care e în timp și care credeți că sunt pașii sau ce ar trebui să facem? Cum putem să ajutăm? Că la urma urmei despre asta e vorba. Cred că aici, domnule Jura, ar putea să ne spună și ce este safeguarding-ul în același timp. Există acest concept de safeguarding, guarding, sau mă rog. Ideea este că e un concept care a apărut din 2007. Da, noi suntem în 2025. E foarte interesant că noi în momentul de față nu avem în România norme, mă refer norme, nu știu, ordin de ministru, o lege, o hotărâre de guvern, ceva, orice. Deci noi nu avem în acest moment în România nimic în ceea ce privește safeguarding-ul. Ceea ce, din punctul meu de vedere, e o problemă. Dumneavoastră întrebați ce am putea oare să facem, da? Păi noi dacă nu avem norme, încercăm... Bine, o problemă mai mare în general în sport. Știu că era o problemă legată de canotaj câteva luni în urmă, motiv pentru care deputatul Daniel Ghiță, din câte știu eu, a fost și exclus din PSD, că și-a permis să scoată la lumină problemele din canotaj, bugetele, bani. Aici, domnule Jura, nu este vorba și despre mentalitatea antrenorilor din sportul românesc? Acesta este un aspect de care vă vorbeam, lipsa unor norme clare care să reglementeze safeguarding-ul și practic relația dintre sportiv, antrenor și chiar și public. Pentru că am avut cazuri grave în care publicul știm cum se comportă, în sfârșit. Și a doua parte, într-adevăr, avem această lipsă de norme, da? Și de aici derivă practic absolut toate aceste discursuri. Da? Da. Atâta timp cât nu există norme și nu există niște mecanisme, să spunem, clare de raportare, atunci fetele ce ar putea să facă? Și pe de altă parte, din păcate, este recunoscut faptul la nivel internațional mentalitatea de antrenament din România. Este în România, practic. Eu cu în Europa de Est. În Europa de Est. Aveți dreptate. Deci România fosta mentalitate comunistă de a pregăti sportivii? Exact, da. În care... Știm problemele din Germania de Est, exact, din Rusia, deci din Uniunea Sovietică. Aveți dreptate. E o chestiune, zic așa, mai generală pentru toată zona de Est. Dar ideea este că, într-adevăr, suntem în 2025, da? Mentalitatea s-a schimbat, suntem membri ai Uniunii Europene. Eu nu cred că astfel de elemente sau astfel de întâmplări au loc în Germania, în Franța, în Statele Unite. Ați văzut ce s-a întâmplat, că sunteți mai la curent cu situația de acolo, cu și în Europa, acel medic. Da, acolo, deci e foarte puțin probabil ca acest gen de antrenamente, acolo când te atingi, exact, lucrurile astea, să se întâmple în astfel de state. Deci, practic, avem nevoie să schimbăm o mentalitate. E dificil să schimbăm mentalități. Cred că cel mai dificil lucru din lume este să schimbăm mentalități. Dar putem da norme. Am putea da niște norme. Și atunci, probabil că se vor schimba și mentalitățile. Și cred că repet ce am spus la începutul emisiunii. Lumea nu se schimbă. Lumea s-a schimbat. Modul de abordare e altul. Deci, îmi permit să spun la chestiunea asta că sunt toate discuții și aș vrea să repet de fiecare dată când apar la televiziune să spun că noi, Statele Unite, că spuneam Statele Unite, sigur că mă interesează cam toată lumea, circulând prin toată lumea, mă interesează și urmăresc ce se întâmplă peste tot, dar ideea este că de asta dau exemplu tot timpul Constituția Statelor Unite. Acolo chestiunea e foarte clară, de acolo când e un scandal singular, apare imediat în presă, imediat se iau măsuri. Nu se așteaptă ani de zile ca lucrul ăsta să se generalizeze și după aia să se creeze
obiceiuri care nu mai pot fi date peste cap decât cu procurorul. Aveți dreptate, dar pe de altă parte discutăm, să spunem, de o dublă mentalitate. Știți, mentalitatea părintelui, părinților. Și aici este un aspect foarte important. Pentru că părintele trăiește cu impresia că dacă își lasă copilul pe mâna unui antrenor, unui dascăl, să spunem, indiferent să spunem, antrenor, că e profesor, că are șansa să devină teoretic așa ar trebui să fie. Sportiv. Da. Dar teoretic așa ar trebui să fie. Când copilul este la școală sau la entitatea sportivă, ar trebui să ai încredere. Să ai încredere. Aici e problema. Să-ți lași copilul pe mâinile cuiva. Cer scuze că intervin și n-aș vrea să... Dar ideea este că dacă dăm peste cap chestiunea asta și în care părinții nu mai au încredere în dascăli și încep părinții să facă scandal la școală, dăm societatea cu totul peste cap. Exact. Adică sunt niște instituții care, sigur, au vrut, eu cred că în mod conștient au vrut să fie distruse, dar sunt niște instituții clare pentru statul constituit și ele trebuie să existe, să funcționeze. Adică noi lovim în toate chestiunile astea, cum am spus foarte bine, chestiunea asta cu părinții și profesorii. Lavinia Pavel, dacă îmi permiți, m-aș întoarce către tine și aș vrea să te întreb de ce tocmai acum, după atâția ani de abuzuri, apar aceste informații și ce ar trebui să facem în viitor, care ar fi modelele pe care ar trebui să le urmăm. În primul rând, cred că Anelise Drăgan, ultima participantă la Jocurile Olimpice la gimnastică ritmică în această vară, la Paris, ea cumva a deschis portalul acesta al mărturisirilor. Fata s-a născut în Statele Unite ale Americii, a venit aici în România cu altă mentalitate și practic a spus părinților, a dorit să semnaleze și către club o serie de probleme. În această cercetare, pentru că eu am lucrat și în presă atâția ani, am creat foarte multe proiecte pentru sportul juvenil, am depistat că într-adevăr nu era un caz singular. Și atunci fetele au venit în sprijinul ei. Și așa s-a creat această emulație, așa fetele au prins curaj și au considerat că este momentul să se... Și să mai precizez 3 lucruri, pentru că în calitate de cercetător doresc să vorbesc și pe statistici și pe lucruri studiate și de alți specialiști. În 2018 s-a creat un proiect, Child Abuse in Sport European Statistics. A fost un proiect coordonat de o universitate din Marea Britanie. S-a făcut un studiu în mai multe țări, Austria, Germania, Belgia, România, și România a fost reprezentată de INSMC Alexandrescu Vârtescu București și la momentul acela, deci proiectul s-a derulat în perioada 2018-2021, se menționează în raportul acestui proiect că în România, în 2018, la debutul derulării acestui proiect, nu existau alte proiecte care cumva să militeze pentru prevenția violenței în sport. Asta ca o precizare importantă. Da? 2018 nu este atât de în urmă, da? Vorbim de trecutul, să spunem, apropiat. Mai mult decât atât, chiar săptămâna aceasta, un profesor universitar de la politici educaționale și sociale la Facultatea de Psihologie și Științele Educației de la Universitatea București, domnul Lucian Solan, că vreau să-l citez concret, a subliniat un lucru, că aceste cauzele principale ale dificultăților în învățare este slaba pregătire psihopedagogică a profesorilor și nu neapărat pregătirea lor de specialitate. Pentru că, vedeți dumneavoastră, și în programele de licență se sar niște etape, acum se fac studii de 3 ani. Contează foarte mult, mai ales pe segmentul acesta atât de important, pentru că, de aceea menționam și la început, sportul nu înseamnă scandal. Sportul nu înseamnă exclusiv cancan și divertisment. Are o cultură, este o știință, da, învăluită în anatomie, kinesiologie, biomecanică, etc. Deci este un domeniu foarte complex. Dacă procesul învățării nu este continuu atât pentru sportivi cât și pentru specialiști, am pierdut lupta și cu performanța, dar în primul rând cu procesul acesta de învățare în mod corect. Mai mult decât atât, specialiști din domeniul psihologiei, doamna Ligia Calciu, psihoterapeut și psiholog, a subliniat un lucru foarte important pentru DSP.ro în urmă cu aproximativ 2 ani. S-a spus așa: hărțuirea și abuzul înseamnă un abuz de putere, nu autoritate. Și acestea se confundă. Deci autoritatea înseamnă capacitatea de a influența pe ceilalți.
În momentul în care apelezi la... Vă rog. O secundă, vă rog, domnule Jura. Vreau să vă spun că eu am făcut cursuri de safeguarding în Olanda și le-am făcut anul trecut. Și a fost pentru mine ca și cum aș deschide o ușă spre o lume nouă. Deci eu activez în domeniul dreptului sportului din 2012. Adică am ceva experiență, câțiva ani buni de experiență și la nivel internațional, în sfârșit. Bun, dar când am făcut cursurile astea, mie nu mi-a venit să cred că este un domeniu despre care nu se vorbește deloc în România. Adică pentru mine, care activez de atâția ani în zona de sport, ar putea să pară cumva ciudat. Ce ar trebui să facem, foarte pe scurt, domnule Jura, ce ar trebui să facem în acest sens? Cred că e foarte... Să existe în educația dascărilor, antrenorilor și așa mai departe. Să existe norme. Și aici cine ar trebui să implice? Ministerul... Etica profesională, să spunem așa, care ar trebui să fie în toate disciplinele. Că aici e problema și la doctori, și știți care, nu, sunt anumiți doctori care, marea majoritate, își fac treaba cum trebuie, dar există doctori, există profesori, există, eu știu... La nivelul Ministerului Educației există, de exemplu, un ordin de ministru cu privire la bullying, la combaterea bullying-ului în școală. E un ordin de ministru, adică nu e o lege sau o ordonanță sau ceva complicat, dar un ordin de ministru. Practic, acest safeguarding și cazurile pe care le-ați prezentat țin de bullying, dar în sport. Ele au nevoie de o abordare specifică vis-a-vis de bullying în general care se petrece în școli. Așadar, eu cred că un prim pas ar fi ceva destul de simplu, poate un ordin comun al Ministerului Educației împreună cu Agenția Națională pentru Sport care să reglementeze aceste lucruri. Lavinia Pavel, ultimele minute, mai avem un minut de fapt, concluziile pe care le putem trage în momentul de față. Desigur, sunt de acord cu toate aceste măsuri de prevenție. Trebuie să fie implementată o legislație care să diminueze genul acesta de abuzuri, de la intimidare, umilire, constrângere, manipulare, amenințări de tot felul. Acestea nu mai trebuie să existe într-o sală de sport, da? Mai departe, consider că este foarte important acest moment zero, pentru că dacă s-a deschis acest portal al adevărului, oamenii să vorbească și îmi doresc ca presa să trateze cu seriozitate genul acesta de subiecte, nu să le pună un titlu pompos ca să atragă atenția și pur și simplu să vegheze, pentru că, vedeți, dumneavoastră mai avem o problemă, se creează prea ușor niște prietenii între jurnaliști și oamenii din sport și practic se acoperă niște fapte grave. Hai să fim cinstiți unii cu ceilalți, să respectăm valorile profesionale, etice, morale din fiecare domeniu de activitate, să ne facem fiecare treaba în domeniul nostru de activitate și atunci cu siguranță nu vor mai exista fisuri. Dacă și presa ajunge să acopere sau să trateze superficial genul acesta de subiecte, nu cred că mai ieșim vreodată la liman. Este foarte important ca toți să contribuim pentru un mediu sigur pentru acești copii care merită altceva de la adulți. Noi suntem responsabili să le creăm un mediu benefic sportului, educației. Copiii merită în 2025 un alt mediu decât cel pe care ei îl consideră normal. Bătaia nu este normală. Foarte, foarte interesant faptul că presa acoperă aceste abuzuri de care vorbești, Lavinia Pavel. Cred că e un subiect pe care trebuie să mai discutăm puțin și după pauza publicitară. Lavinia, îți mulțumim mult pentru prezența la CEC Media. Domnule Ștefan Pălărie, ținând cont de faptul că sunteți senator și în Comisia pentru Cercetarea Abuzurilor și Combaterea Corupției din Senatul României, nu ați ajuns la începutul celei de-a doua părți, dar aș vrea să vă întreb un aspect. Avem o asociație română pentru apărarea drepturilor sportivilor care a scos în evidență mai multe abuzuri comise în cadrul Federației Române de Gimnastică Ritmică. Federația Română de Gimnastică Ritmică încearcă să oprească demersurile și tot ceea ce ține de activitățile pe care le face această asociație în acest sens. Și aș vrea să vă întreb cum vedeți situația. Cine ar trebui să susțină asociația, în ce stadiu ne aflăm în momentul de față, pentru că pare puțin ciudat. Sunt senator de București și tocmai pentru că este o circumscripție foarte mare, am nenumărate audiențe. Vin cetățeni cu tot felul de probleme. Recunosc că fiind senator în Comisia de Învățământ, au fost foarte multe spețe pe zona de învățământ, dar și pe zona de muncă în mandatul trecut.
și am intrat de multe ori intim în contact cu suferințele oamenilor. Uneori, într-adevăr, e o chestiune de lege nedreaptă și atunci nu poți să faci decât să pui mâna pe pix și să vezi unde anume legea a fost tăiată prost și atunci trebuie remediată prin amendamente, dar de foarte multe ori ai o lege bună care mai departe nu e aplicată. Și acolo, mai ales în locurile în care ajunge cumva să se osifice un fel de management pe care pare că nu mai poate scoate nimeni de acolo, lucrurile încep să denatureze, lucrurile încep să fie mușamalizate în cazul unor abuzuri, lucrurile încep să nu mai funcționeze. Eu când am auzit că există o astfel de asociație înființată, că am urmărit pe telefon parțial prima oră emisiunii dumneavoastră, m-am bucurat. Înseamnă că, de fapt, oamenii care suferă e bine să se adune, să se coaguleze și să-și mențină sau să se protejeze reciproc, creând, de fapt, o voce mai puternică. Alminteri e de foarte mult. Dar nu este normal ca aceste asociații să fie aruncată să fie sprijinite și nu blocate? Absolut. Ba nu. Și acum ajungem la ceea ce ar trebui să fie făcut în absolut orice privință. Că vorbim despre asociațiile pentru drepturile pacienților în sistemul sanitar, că vorbim despre drepturile, nu știu, asociațiilor de părinți în relație cu școala. Oriunde e important să existe aceste voci organizate, coagulate. De multe ori am apreciat, inclusiv când au venit cu propuneri de modificări legislative foarte, foarte pertinente, inclusiv scrise cu avocați, cu juriști care știau exact ce lege trebuie amendată și unde. Revenind acum la ceea ce am urmărit și la emisiunea dumneavoastră și înțeleg că este un ocean de mărturisiri de foarte multe persoane implicate, inclusiv niște sportive cu performanțe de cel mai înalt nivel, care spun am ajuns aici, dar când mă uit în urmă pe cum am ajuns aici, am traume, am probleme pur și simplu inclusiv de coșmaruri. Da? Am ajuns aici și poate că aș fi putut să ajung ca om tot aici fără să fi trecut prin toate acele abuzuri. Iar aici am auzit foarte mult discuția aceasta care mi se pare esențială, diferența între autoritate și putere exercitată abuziv. Acolo e o chestiune în care mi se pare că organele statului trebuie să fie mult mai vigilente. Pentru că mai ales în anumite domenii, și sportul este unul dintre aceste domenii, pare atunci că performanța, atunci când există o medalie sau cineva a obținut-o, are un cec în alb și poate să facă orice cu sportivii sau, atenție, de foarte multe ori cu minorii care joacă care sunt înscriși în acel sport. Chestiunea asta trebuie privită cu mult mai multă finețe și, sigur, noi la Comisia de petiții și abuzuri chiar încurajez oricine simte că există o problemă de genul acesta să ne trimită către Comisia din Parlament și noi o analizăm de fiecare dată. Deci dacă noi putem să facem ceva din Parlament pentru îmbunătățirea legii, cu siguranță da. Altminteri, de foarte multe ori ca senator am scris interpelări, am pus întrebări, am scris scrisori către autoritățile statului și mi-e ciudă că uneori autoritățile statului se mișcă când văd că un senator se interesează de un Domnilor, caz. vă mulțumesc că e nevoie de chestiune. Pentru prezența la CEC Media, sunt Răzvan Munteanu, rămâneți alături de B1 TV.